Ziua bună, doamnelor și domnilor, și bine ați revenit la o nouă ediție a emisiunii Performer. Avem astăzi o ediție specială și vom vorbi despre un subiect care cred că se înscrie printre obiectivele cele mai importante ale unui antreprenor, ale unui performer în domeniul afacerilor. Astăzi vorbim despre bani. Și o să descoperim câteva secrete importante de la invitatul nostru, Andy Țechei. Bine ai venit, Andy! Și de la noul nostru invitat de astăzi, domnul Eusebiu Burcaș, trainer în finanțe personale. Bine ați venit în studioul nostru! Aș vrea să ne spuneți, cred că aveți o meserie interesantă și mă gândesc, pentru a ajunge pentru a avea o asemenea, eu știu, îndeletnicire, a existat un anumit parcurs și aș vrea să vă întreb cum ați ajuns să fiți trainer în domeniul finanțelor personale. Am pierdut suficient de mulți bani pe piața de capital, în special, undeva în perioada dinainte de 2000, când nu era foarte multă lume prin această piață, sau mulți sunt cei care au făcut foarte multe averi în această piață, nu știu cu ce au mai rămas de atunci, dar printre cei care au reușit să piardă sume considerabile de bani în piața de capital în acea perioadă mă număr și eu. După care m-am apucat de muncă, cum se zice, că s-a cam terminat cu investițiile și am intrat în zona de consultanță de management, încercând prin 2000 să învăț românii să muncească precum nemții. Se pare că a devenit mai de actualitate în 2014 tema asta. Înainte vremurilor. Da. E un păcat de-al meu, să zic așa. Am făcut câteva business-uri care a trebuit să le închid pentru că erau mult prea devreme pentru momentul în care le gândisem eu. Și momentul în care am decis să intru în această poveste a finanțelor personale, nu întâmplător deloc, este momentul anului 2008, când a apărut deja primul mare semnal de criză venise de la americani încoace și câțiva dintre colegii mei de la vremea respectivă m-au întrebat siderați de-a dreptul cu noi ce o să se întâmple, adică o să ne ia și nouă casele precum americanilor sau ce ne așteaptă. Și în momentul ăla mi-am dat seama că în sfârșit există un semnal foarte puternic în această zonă a finanțelor personale, a nevoii de răspunsuri sau de oarece mentorat sau ghidare personală în acest hățiș al investițiilor, creditelor, dobânzilor, datoriilor și așa mai departe. Și asta a fost începutul. Care a fost impactul emoțional asupra dumneavoastră în acel moment și cum ați ieșit din el? Pentru că mă gândesc că este important. Da, este foarte interesant să discuți despre asta acum detașat, pentru că la 27 de ani să pierzi tot și să o iei de la zero nu e o tragedie, adică să spune că încă mai ai toată viața în față. Dar sunt oameni care o văd ca atare. Da. Eu mă bucur că am trăit experiențele respective la vârsta respectivă și că am reușit să, cum spunem noi prin Ardeal, să mă scutur de colb și să mă apuc din nou de treabă. Evident că a fost o perioadă de câteva luni în care nu știam în care direcție să o apuc și care ar fi cea mai bună alternativă. Foarte interesant. Cred că este momentul în care începi să-ți redescoperi prietenii adevărați și familia, pentru că, în ultima instanță, sunt resursele fundamentale pe care le ai lângă tine, indiferent cât de bogat sau cât de sărac. Această energie și acel echilibru de care spunea Andy într-o emisiune. Un mic comentariu, Sebi. Știu că ai vorbit despre acea vârstă de 27 de ani și mi se pare interesant că e o lecție pentru toată lumea aici și anume începe mai devreme. Dacă tot știi dinainte că o să greșești, mai bine începe mai devreme, începe odată, decât să te tot gândești când e momentul potrivit. Exact. Și cu cât avansezi mai mult în mrejele vieții și lucrurile se complică și ai multe responsabilități și față de persoanele care sunt în jurul tău, în speță familie, copii și așa mai departe, cu atât mai puțin nivelul de risc pe care o să ți-l asumi va fi mult mai redus. Deci, practic, v-a motivat această apropiere și această responsabilitate față de cei dragi și, în același timp, v-a asigurat acel echilibru care v-a ajutat să faceți un pas mai departe. Cu siguranță, da. Vreau să te întreb, Andy, prosperitate ne dorim cu toții. Da. Antreprenorii, cum spuneam noi în multe ediții, sunt taxați pe asta și este firesc să fie taxați pe asta pentru a-și putea îndeplini idealurile, dar nu doar pe asta. De unde ar trebui să pornească gândirea unui antreprenor
pentru a ajunge să atingă un nivel de prosperitate real, autentic și, bineînțeles, care să-l ajute să contribuie. Am să comentez, poate ușor neașteptat pentru unii, prosperitate ne dorim declarativ cu toții. Cu alte cuvinte, e greu să găsesc un om decât poate unul care e patologic cu probleme, care să spună că nu-și dorește să aibă prosperitate sau, cum Sebi spune frumos, bunăstare, că ăsta e un termen mai românesc, mai neauș. Dar există totuși o zonă subconștientă în care circulă tot felul de gânduri pe care le avem și care ne afectează, și pentru că sunt specialist în zona asta am să duc dialogul acolo, și zona aia subconștientă funcționează ca un termostat. La un moment dat, să zicem că cineva care e obișnuit să câștige, hai să spunem, 500 de euro pe lună sau 1000 de euro pe lună, prinde o oportunitate, intră într-un proiect și începe să câștige 2000, 3000, 4000. Și brusc, după ce își ia primul salariu, al doilea, al treilea, al patrulea, se obișnuiește cu acest nivel. Și ăsta e cazul tipic, clasic și fericit. Dar vom fi surprinși să constatăm, din punct de vedere psihologic, că sunt și oameni, și am cunoscut destui, care după ce câștigă o lună, două, trei, nou nivel de venit, se autosabotează ca să se întoarcă la vechiul nivel de venit. Pentru că în subconștient, în mintea lor, percepția este că atâta merită. Și asta vine din copilărie, vine din educație, vine din etosul în care au crescut, adică în sistemul de paradigme și cultura în care au crescut. Și pentru mine asta e un semnal foarte important de tras, pentru că așa cum Sebi Burca și-a pierdut niște bani la un moment dat, eu am trăit această realitate la un moment dat. Adică, fără să-mi dau seama, până când am început să studiez ca să mă scot din această stare, aveam termostatul setat jos. Și în consecință îmi creșteau veniturile la un moment dat și ca un făcut coborau înapoi la nivelul setării termostatului. Și iarăși creșteam și iarăși coboram, și iarăși creșteam și iarăși coboram. Și atunci mi-am pus niște întrebări și pentru că am instrumentele necesare și am mentorii potriviți, am reușit să mă scot de acolo, dar am constatat de-a lungul timpului că sunt destui oameni care vor un nivel de performanță mai mare și dacă vorbim de business, el e măsurat în bani, și nu reușesc să-l atingă din cauza acestui mecanism psihologic păcătos pe care îl au. Și atunci, una din întrebările bune care merită puse, de fapt merită autoadresată de către cineva care conștientizează acest mecanism, este nu cumva mă autosabotez și în loc să cresc la nivelul maxim la care îmi permite piața, dacă ofer un serviciu de valoare, de fapt găsesc tot felul de motive și ele se manifestă în lumea reală foarte ciudat. E ceva de genul scade calitatea serviciilor către un client important până când clientul zice nu mai vreau să lucrez cu tine și în consecință se întrerupe fluxul financiar. Sau apar oportunități noi legate de dublarea, triplarea, quadruplarea cifrei de afaceri și așa mai departe. Și omul respectiv creează o poveste în mintea lui de ce nu intră în acea oportunitate. Și povestea trebuie să sune bine în mintea lui și să aibă toată logica din lume, dar de fapt ea vine dintr-un mecanism mult mai profund care se numește convingere limitativă, legată de câți bani meriți să ai sau câți bani poți să faci. Și vin în special de la părinți. N-are rost acum să facem un curs de psihologie, dar cred că psihologia banilor e un element, e un pilon, de fapt, fundamental când vine vorba de prosperitate și bunăstare. Și pentru că avem aici un invitat care chiar s-a ocupat de acest aspect, dumneavoastră ați creat un program de dezvoltare financiară pentru copii. Da, este una dintre direcțiile pe care noi le dezvoltăm, pentru că am constatat de-a lungul timpului două aspecte foarte importante. În primul rând, cu adulții, așa cum spunea Andy un pic mai devreme, este mult mai dificil de lucrat pentru că au deja gata cimentate niște convingeri suficient de puternice vis-a-vis de relația lor cu banii și, în al doilea rând, pentru că am certitudinea că educația financiară corectă a copiilor din țara noastră și nu numai de aici va aduce mult mai multă prosperitate și dinamism pentru
pentru toată lumea. Ăsta este motivul pentru care am dezvoltat acest program de educație financiară. Nu este singurul pe care îl gestionăm, dar este probabil cel mai drag pe care îl avem, pentru că are un orizont mult mai lung și, pe de altă parte, suntem realmente extaziați de entuziasmul lor și de deschiderea cu care, exact. Cum a fost primit? Sunt curioasă cum a fost primit de către părinți. Dat fiind sistemul de mentalități care ne guvernează în educație, mă gândesc că are ecou și... Știți ce se întâmplă? La un moment dat, toți părinții sunt în momentul de a recunoaște faptul că nu au o relație foarte echilibrată cu banii. Și, din fericire, recunosc asta chiar și în fața copiilor și ei sunt primii care spun: wow, de când mi-am dorit chestia asta, pentru că știu că eu nu sunt în măsură să dau o educație financiară corectă copilului meu, bine ai venit, hai, ocupă-te tu de problema asta. Ne-am întâlnit cu asta și, repet, este una dintre realitățile pe care părinții le pun pe masă cel mai repede și sunt în măsură să își recunoască acest păcat. Sunteți pe aceeași linie cu Andy, pentru că și el vorbeam și în edițiile anterioare, este axat pe lucrul acesta către educația și schimbarea cumva a mentalităților care guvernează sistemul de învățământ din România și prin extensie și al părinților, al oamenilor, al antreprenorilor chiar. Da, și apropo de asta, aș insista pe metoda pe care Sebi a folosit-o în acest program. Este metoda poveștilor. Și dacă ne uităm la folclor, folclorul e plin de mesaje de tip paradigmă. Că paradigmele sunt de fapt acele convingeri care pot fi limitative sau potențatoare, dar în conceptul nostru performer, primul P, reamintesc, e sistemul de paradigme. Cum gândesc în legătură cu un anumit aspect? Sunt instalate de timpuriu de foarte multe ori prin povești folclorice. În folclor, uneori greșit alese, în folclor se spune săracul de el. Și când auzi de zeci sau sute de ori această afirmație, la un moment dat, pe principiul instalării de convingeri în subconștient, începi să o crezi. Pentru că ai auzit-o de suficiente ori. Și dacă ai avut în familie pe cineva care ți-a tot spus sărăcuțul de tine, s-ar putea să începi să te percepi pe tine ca pe un sărăcuț. Și limbajul are o putere mult mai mare decât suntem noi dispuși să credem sau vrem să-i acordăm credit. Și atunci metoda pe care o folosește acest program pentru copii este povești care transmit mesajul pozitiv legat de prosperitate și bunăstare și care au aceeași putere ca mesajele din popor și contracarează acele mesaje. Și susțin foarte mult programul ăsta, am încredere în el, l-am promovat la rândul meu. Și cred că metoda asta a poveștilor pentru schimbarea de paradigme este extrem de puternică și ea, culmea, se aplică și la adulți. De ce spun asta? Pentru că un adult care are cimentate, cum bine spuneai, convingerile respective, sistemul de convingeri e osificat, e dur. Nu prea poți să îl desfaci ca pe un ghem. Trebuie să-l spargi cu picamerul. Iar picamerul ăsta în lumea adulților este nu povestea metaforică, ci povestea de succes a unui alt om care a reușit în niște condiții chiar mai vitrege decât cel care are paradigma osificată. Cu alte cuvinte, vine omul respectiv la o conferință, la un seminar, se așează pe scaun și în mintea lui e ceva de genul: la mine nu o să meargă, eu nu am să pot, pentru că ăștia care vorbesc aici au avut noroc, ăștia care vorbesc pe scenă sunt din familii bune, eu sunt într-o familie. Tot felul de gânduri de genul ăsta. Și când cel care vorbește de pe scenă își spune povestea, și este un element cheie de schimbare, când își spune povestea și tu constați că ai avut de fapt auspicii mult mai bune decât acea persoană. Și totuși acea persoană, pornind de la un nivel sub al tău, a reușit să treacă din nivelul la care ești acum și să ajungă la o performanță înaltă, începi să nu mai ai scuze. Începi să nu prea mai poți să vii cu justificări, cu motive, așa că te apropii de momentul în care să spargi ceva în cimentul ăla și ești dispus să treci la treabă. Și ăsta e rolul unui program educațional care, mut acum discuția în zona adulților, unui program educațional
care se referă nu doar la teorie, nu doar la informație, ci la inspirație. Eu cred că inspirația e un ingredient important, mai ales într-un domeniu ca cel financiar, care e foarte emoțional. Discuțiile despre bani în familie stârnesc cele mai multe emoții. De aceea, probabil, urarea ta la fiecare newsletter sau la fiecare întâlnire este inspirație. Da, asta e de foarte mult timp și eu cred că inspirația e mai sus ca nivel de intensitate decât motivația, pentru că motivația poți să obții din cărți. Poți să te motivezi pentru că citești o poveste interesantă dintr-o carte, dar inspirația vine numai de la oameni. Vine dintr-o poveste adevărată a cuiva care a reușit. O să mă întorc la domnul Burcaș. Vreau să ne spuneți, din lucrul dumneavoastră cu antreprenorii, cu oamenii de afaceri, care a fost obstacolul cel mai des întâlnit, care practic îi împiedica să-și gestioneze cu adevărat, autentic și eficient finanțele? Primul obstacol și cel mai important. De obicei există două extreme aici pe care noi le întâlnim. Ori setăm acest termostat financiar pornind de la faptul că am plecat dintr-un job mai mult sau mai puțin bine plătit, ne-am săturat de șeful nostru și ne apucăm de o întreprindere, cum spun eu, pentru că definiția mea pentru antreprenoriat e un pic mai sucită. Și atunci, automat, mintea noastră este, ok, cum mi-ar fi bine să trăiesc bine? Și setez termostatul la 1000 de euro pe lună. De la o stimă de sine, mă gândesc, destul de scăzută, plecând de la un angajator și mergi către a face ceva extraordinar pentru care, Andy, cred că ai nevoie de un nivel mai Aș spune pe metafora asta că stima de sine este mecanicul care setează termostatul. Exact. Așa este. Sau cheia cu care răsucești termostatul. Și cealaltă extremă pe care, din păcate sau din fericire, nici măcar nu pot să spun dacă este un auspiciu bun sau nu, este a seta termostatul undeva tot aiurea, la niște nivele intangibile. De fapt, îmi propun să fac 10 milioane. Îmi propun să fac 10 milioane de euro într-un an de zile sau ceva de genul ăsta și astăzi eu sunt angajat care câștigă 300 de euro. Nu spun că nu există povești de succes, așa cum spunea Andy un pic mai devreme, și în această zonă, dar dacă punem piramida și procentele pe aceste șanse de succes, ele sunt undeva de 1 la 1 milion sau poate și mai scăzute, de a atinge acest obiectiv. Și atunci, ambele obiective setate de noi ne duc într-o zonă de disconfort financiar, de fapt. Adică nu suntem mulțumiți nici de 1000 de euro pe care am realizat-o, pentru că parcă ne-am dorit mai mult, dar nu știm de ce, pe când în partea aia altă frustrările sunt și mai mari. Ne-am dorit 10 milioane de euro, am reușit să facem 30.000 sau 20.000 sau 15.000, Doamne ajută, în primul an de activitate și poate că este momentul în care ne ducem la imprimantă, verificăm CV-ul pe care l-am avut acum un an și jumătate, dăm print și ne ducem înapoi la muncă, pentru că asta a fost antreprenoriatul pentru noi. Am reușit puțin, dar nu suficient față de ceea ce ne-am dorit. Aș mai completa cu un aspect povestea asta cu termostatul, care mi se pare extrem de relevant în economia discuției noastre de acum, și anume faptul că chiar dacă vei câștiga sume semnificativ mai mari decât locul în care ți-ai setat termostatul, că tot am adus vorba de cel 1000 de euro, dacă câștigi 2000, 3000, 5000, 7000, automat în mintea ta se naște o altă problemă. Ce fac cu banii ăștia? Și automat mintea ta găsește cea mai simplă metodă de a face ceva cu banii ăștia, și anume îi cheltuiește. Nici măcar nu investește. Îi cheltuiește, vă spun eu. Și cheltuiește pe tot felul de lucruri care să reușească să te poziționeze mult mai rapid în societate față de nivelul real al câștigurilor tale, în speță să te propulseze în fața celor care au niște asset-uri reale. Exact. E simbolul românesc al proprietarului de garsonieră care are în parcare o mașină de 100.000 de euro. Așa este. Asta în cazul în care are și garsoniera. Dacă e proprietar, da, s-ar putea să fie chiriaș. S-ar putea să fie chiriaș în garsonieră. Corect. Da. Am o completare aici. Mi se pare foarte relevant următorul aspect. În cursurile de dezvoltare personală, profesională, leadership, am întâlnit foarte des adusă din Occident ideea asta. Visează măreț, visează pe termen lung și o să ajungi acolo. Nu e chiar așa. Apropo de ce spuneai tu cu îmi setez că vreau să fac
100 de milioane de euro mâine, dar eu fac 300 acum. E o nuanță importantă aici. Nuanța e următoarea. Oamenii de mare succes, performerii, că sunt business, că sunt domenii de tip profesie liberală și așa mai departe, artiști și așa mai departe, cei care au foarte mult succes și reușesc să înglobeze fațete multiple ale succesului lor, deci nu doar au succes de scenă, ci au creat un sistem în jurul lor care e un sistem de prosperitate, au următorul stil de a gândi. Sunt optimiști pe termen lung și pesimiști pe termen scurt. Apropo de ce spuneai tu, Sebi, mai devreme, adică visează într-adevăr măreți pe termen lung, dar când încearcă o anumită metodă de a face primul pas, nu neapărat sunt atât de optimiști încât la limită nici nu mai fac pasul, că e suficient să mă gândesc și atunci se întâmplă. Minunea asta de legea atracției și alte concepte care au apărut ca ciupercile după ploaie, e util de luat din ea numai ce funcționează. Ce funcționează e pe termen lung gândirea optimistă, dar pe termen scurt... Hai să ne întoarcem la discuția noastră interesantă, alături de telespectatorii noștri, dar după câteva momente de publicitate. Participat mult la traininguri de dezvoltare și așa mai departe, dar pot să spun că niciunul nu se compară cu ceea ce înseamnă fenomenul Andy Secchi. Sunt la locul potrivit pentru mine și pentru drumul meu în viață. Antares Group. De peste 20 de ani, excelăm în afaceri. Black Friday continuă la Nissan. Nu rata reducerile surprinzătoare cu până la 50%. Achiziționează cadouri pentru tine și pentru cei dragi. Am revenit, doamnelor și domnilor. O să mă întorc la Andy și vreau să continui discuția noastră cu pesimistul pentru că mi s-a părut deosebit de interesant. Da, cred că e o nuanță foarte importantă care ne aduce cu picioarele pe pământ, pentru că optimismul pe termen lung e o gândire cu capul în nori. Să fim serioși că... Să nu-i credem pe aceea cu dream big. Ba da, îi credem, dar contextualizat pe momentul în care tu proiectezi o viziune în viitor. Când te întorci în prezent, e mai bine să fii preventiv în acțiune și să spui, vreau să încerc asta, nu sunt foarte sigur că o să meargă, dar eu o încerc totuși. Cam asta ar trebui să fie atitudinea. Și să revii la acel concept de care spuneai tu permanent, mă gândesc reality check. Da, reality check înseamnă cam așa. Totul este un test, asta e o atitudine antreprenorială pe care eu o găsesc sănătoasă și asta e și răspunsul meu pe care îl dau în cursuri când vorbesc despre limitări și despre fezabilitate. Le spun oamenilor, stabiliți-vă obiective pe termen lung și apoi stabiliți fezabilitatea primului pas. Cât de realist este să fac primul pas. Și am de fiecare dată, într-o sală de 200 de oameni, 1-2% ridică mâna și spun da, nu e nasol să-ți limitezi creierul, să gândească negativ și așa mai departe. Stați un pic, oameni buni. Gândirea negativă nu e bună, dar gândirea preventivă e necesară. Prevenția, cu alte cuvinte, am un timp limitat. O să fac niște testări, să văd ce merge și ce nu merge. Păi o să le fac pe alea care cred că au șanse maxime să se realizeze. Nu o să fac ce mă sfătuiește
un copil de la grădiniță să-mi zic că pune niște creioane colorate în produsul tău, că o să vândă mai bine. Mă gândesc, e fezabil, nu e fezabil? Poate e fezabil asta cu creioanele colorate și atunci o fac, că la produsul tău s-ar putea să meargă. Pentru că e interesant ce a spus Andy, vreau să vă întreb. Cred că mulți antreprenori acum își pun întrebarea: ce să fac ca să meargă? Ce să fac? Unde să investesc banii ca să fiu prosper, să câștig mai mult? Ce aveți de răspuns le-ați dat? Una din paradigmele antreprenoriale pe care le-am tot întâlnit în ultima perioadă, din ce în ce mai des, sunt recurente. Este legată de următorul lucru. Eu știu acest business, cunosc această industrie, motiv pentru care tot plus valoarea pe care o generez, tot profitul pe care îl fac, îl întorc aici. Și la un moment dat, ca să cresc afacerea, ca să cresc cota de piață, să fiu cel mai bun în domeniul ăsta și așa mai departe. Și atunci, din păcate, ei reușesc la un moment dat să verticalizeze foarte mult business-ul și nu mai văd în jurul lor alte oportunități de investiții. Ducându-ne un pic în sfera cifrelor, eu, chiar dacă n-am expertiză de contabil, cum are Andy, la bază... Suntem complementari. Așa. Expertiza, tu ai știința argumentului. Așa. Eu mă uit la cifre întotdeauna și spun, ok, prietene, hai să vedem ce randament anual aduce businessul tău pe care îl faci în momentul ăsta. Faci 20 de milioane, 30 de milioane, 5 milioane, 1 milion de euro cifră de afaceri cu un randament de 3% pe an. Oare profitul pe care tu îl faci în această afacere, dacă îl investim într-o altă zonă sau într-o altă sferă sau cu un alt vehicul investițional, nu ar fi mai ok pentru tine să aducă un randament de 7% sau 10% sau 15% anual? Cum alegem acel domeniu? Păi, pur și simplu... De ce depinde, practic, alegerea acelui? Este foarte important să setăm aici alegerea legată de structura mea internă ca și investitor. Adică fiecare persoană în parte are o anumită apetență față de risc și față de anumite vehicule investiționale în funcție de cum este el construit. Evident că această construcție în timp se poate educa, dar osatura și structura de rezistență rămâne. Riscă să nu suma de bani pe care o investește sau cât de bine este primită, practic, economic, industria respectivă? Cât de bune rezultate are în prezent? Păi, ideea este următoarea. Dacă rămânem tot în verticala pe care am creat-o, vom ști foarte bine să fructificăm toate oportunitățile care apar acolo. Pe când asta nu ține cont de ciclicitatea economică. Și evident că sunt, într-un anumit moment istoric sau într-un moment economic, anumite vehicule investiționale care performează sau subperformează raportat la industria în care eu mă aflu în momentul de față. Și atunci, automat, eu ca și antreprenor, dorindu-mi să valorific cât mai bine resursele financiare pe care le am la dispoziție, sunt obligat să mă uit cu ochii deschiși către toate aceste oportunități, să baleiez piața și să văd surplusul meu de profit pe care l-am, unde este cel mai bine investit, pentru că astăzi s-ar putea să fie nevoie să-l direcționez către o anumită piață financiară, iar peste 2-3 ani să-mi aduc din nou banii de acolo și să-i reinvestesc în afacerea mea, pentru că asta a ajuns din nou într-un ciclu economic pozitiv și mi-aduce o mult mai multă valoare. Vreau să întreb, Andrei, ca să poți face lucrul acesta, ce context sau de ce calități ai nevoie? În primul rând, cred că ai nevoie să știi, de know-how. Ai nevoie să știi niște lucruri. De multe ori spun, dacă ești într-o zonă de fricțiune, o zonă în care ești nemulțumit de situația în care te găsești, probabil nu știi încă ceva. Apucă-te și studiază, învață, află mai multe lucruri în acel domeniu. Pentru că altfel sistemul tău de paradigme va fi bazat pe ceea ce știai la începutul vieții, dacă n-ai mai adăugat nimic nou în sistemul respectiv. Ca să vezi cât de bine ți se potrivește sau ca să vezi cât de rentabil este? Ambele. Îmi place foarte mult abordarea lui Sebi, care spune structura ta internă și oportunitatea externă. Eu sunt specialist în structura internă, Sebi e mai orientat spre realitatea externă și de asta e foarte bine că putem dialoga în această formulă. În ce privește structura internă, avem personalități diferite ca oameni orientați spre prosperitate. Putem fi mai, ăsta e un termen pe care și Sebi îl folosește foarte mult, putem fi mai riscofobi sau mai riscofili. Adică putem să fugim de risc
ca personalitate sau să ne apropiem de risc ca personalitate, să fim mai gambleri, mai jucători. Sunt curioasă pentru că ați lucrat în momentul în care ați creat acest program, mă gândesc că și urmăreați evoluția clienților dumneavoastră, acel program Copil Prosper sau chiar și în consultanța cu antreprenorii. Pentru partea de adulți am creat un alt instrument foarte valid care suntem foarte mândri ce rezultate reușește să genereze, se numește Academia Bunăstării în limba română. N-am găsit un concept mai frumos decât ăsta. Wealth Academy, care își propune ca să livreze adulților aceste obiceiuri și la final să-i pună în postura de a alege vehiculele investiționale cele mai potrivite pentru ei în raport cu personalitatea lor, astfel încât să-și atingă obiectivele financiare pe care... Deci urmăreați practic evoluția acestor... Este absolut normal, pentru că fără un output măsurabil în speță câți bani ai reușit să aduni, să investești, să economisești, acest program n-ar avea... V-am adresat această întrebare pentru că, apropo de ceea ce spunea Andy, sunt curioasă, apropo de obiceiuri și de formarea de deprinderi, dacă ar fi să faceți o diferență între formarea de obiceiuri către un client copil și către un client adult, ați sesizat o diferență fundamentală? Evident că da, pentru că în principiu cu copiii e mult mai ușor, așa cum am zis la începutul programului. Ei se joacă și atunci în joaca lor, dacă reușești să canalizezi această energie pe care eu o pun în joc în direcția implementării unui nou obicei, cum este pusul banilor în pușculiță sau modul în care după aceea ei scot banii din pușculiță și spre ce lucruri îi direcționează, acolo lucrurile se întâmplă mult mai rapid. De exemplu, pe fiica mea de 2 ani eu am obișnuit-o cu pusul banilor în pușculiță, ea adună toți mărunții pe care îi găsește prin toate buzunarele și prin toate portofelele și hrănește purcelușul. Și se bucură foarte mult pentru că purcelușul ei crește de la o zi la alta în masă, efectiv, și ăsta este un obicei pe care realmente poți să-l implementezi foarte rapid. În speță atunci când vorbești despre adulți, în schimb, lucrurile se schimbă radical, pentru că un adult reușește să economisească sau să pună în acel cont 1 leu, 2, 3, 5, 7 sau 10 și când s-au adunat 50 de lei fuge la mall să-și cumpere o poșetă sau o pereche de pantofi. Pe când copilul nu va face asta. Am un comentariu aici. Există o tehnică pe care o recomand tuturor celor care suferă de emoție exagerată legată de cumpărarea la impuls. Cumpărarea la impuls este, după părerea mea, cauza pentru îndatorare. Pentru că ceea ce se întâmplă la nivel de mecanică psihică, omul se duce în mall, se uită în vitrină, cum spui tu, vede o poșetă și proiectează în interior ce bine am să mă simt când am să am această poșetă. Pantofi, curea, ceas, telefon, mașină scumpă, orice. Proiectează ce bine am să mă simt și mărește emoționalitatea acelei achiziții foarte mult și reduce percepția a ceea ce se va întâmpla pe termen lung. Și începe să creeze o poveste în mintea lui ca personaj. Și povestea e cam așa. Oricum îmi permit, pentru că urmează o mărire de salariu și pentru că mai am descoperire de cont sau cum se numește și pentru că oricum m-a mai ajutat mătușa cu tare nu știu când și creează o astfel de poveste și zice și oricum sunt reclame în care spune pentru că meriți, nu? Deci merit să mă bucur de această achiziție pe care o fac. Emoția respectivă, ca orice emoție umană, are tendința să crească în intensitate și apoi să scadă. Emoțiile sunt sinusoidale. Când înțelegem lucrul ăsta, ne trebuie un mecanism ca să așteptăm până când emoția începe să scadă și rațiunea începe să crească în intensitate perceptuală. Și recomandarea mea pentru toată lumea este, numărul 1, creează-ți conturi diferite și dacă în contul pentru achiziție de nu știu ce nu mai ai bani, folosește-ți rațiunea. Cum? Da, exact. Cum? Instalându-ți în a doua regulă. Și a doua regulă este amână achiziția. Cu alte cuvinte, creează-ți obiceiul ca de fiecare dată când ești în fața momentului să spui, mă mai gândesc o oră. Te plimbi prin mall sau pe unde ești încă vreo oră, până când se răcește un pic emoția și rațiunea începe să aibă șanse egale, să zicem,
și măcar vei lua o decizie în cunoștință de cauză, uitându-te în contul pe care l-ai creat special pentru astfel de achiziții și verificând dacă îți permiți sau nu îți permiți. Am ajutat foarte mulți oameni cu tehnica asta simplă. E foarte simplă. E mai greu de implementat, e mai ușor de prezentat. Dar e simplă în sensul că dacă o iei cu pași mici, vei ajunge la un moment dat să ai o anumită doză de control. Că despre control e vorba aici. Și despre emoții, pentru că emoțiile sunt un activator foarte important în domeniul acțiunii, dar mă gândeam, pentru că tot ai adus în discuție emoția, dacă ți-ai crea o emoție pozitivă, cât de bine te-ai simțit cu banii aia în plus. Da, poți să legi așa, numai că majoritatea oamenilor vor gratificație instantanee, vor să se bucure pe loc. Mai este o nuanță aici, apropo de ceea ce spuneai tu, și eu recomand același lucru, numai că la mine povestea este un pic mai lungă. Adică du-te acasă și dacă timp de o săptămână, spunându-ți în mod constant vreau acest lucru, îmi trebuie acest lucru, dacă timp de o săptămână emoția este tot la fel de puternică, înseamnă că chiar ai nevoie de acel lucru și este util să-l cumperi. Dar dincolo de asta, cred că este vorba despre accesibilitate. Adică despre accesul la un anumit lucru. Și întrebarea, de fapt, sau schimbul de paradigmă pe care trebuie să-l facem este ceva de genul următor. Acum nu-mi permit asta. Cum pot să fac să-mi permit? Și care ar fi... Exact. Ce acțiuni concrete va trebui să întreprind începând de mâine ca să-mi permit acea mașină, plătită nu din credite sau din îndatorare excesivă, exact, ci din valoarea plus valoarea pe care eu am creat-o și pe care am... Perfect. Suntem exact pe aceeași pagină, în sensul în care pe mine mă preocupă mecanica prin care instalez obiceiul și asta se face, repet, cu pași mici. Ai un leu, creează contul și pune un leu. În timp vei ajunge să pui 1000 de lei sau X% din venitul tău. Și la fel de bine în timp, în loc să temporizezi cu o oră, o să temporizezi cu o săptămână. Și asta, după părerea mea, este proporțional cu mărimea sau volumul investiției. Dacă vrei să cumperi o curea de ceas, poți să temporizezi cu o oră și riscurile sunt mai mici. Dacă vrei să cumperi un ceas, ai nevoie de o temporizare mai lungă. Dacă vrei să cumperi o mașină, și mai lungă și tot așa. Adică, practic, vrei să-ți dezvolți capacitatea de control. Cam asta înseamnă. În cibernetică există o definiție foarte interesantă a controlului. Zice așa, capacitatea de a iniția, menține și stopa un proces. Atenție că majoritatea oamenilor înțeleg prin control una sau două din elementele. Zice, am control, pot să mențin, dar poți să te oprești? Nu. N-ai control. Ai iluzia controlului. Controlul este atunci când poți să inițiezi un proces, adică poți să inițiezi procesul de a te duce la cumpărături, poți să menții faptul că nu cumperi nimic, temporizarea, și poți să stopezi procesul de mers la cumpărături și să pleci fără nicio cumpărătură pentru că așa ți-ai propus inițial. Atunci ai control. Altfel ai doar iluzia controlului. Control total. Da, da. Credeți că este important această capacitate de a economisi, acest obicei, această deprindere de a economisi pentru succesul sau pentru eficiența activităților investiționale pentru un antreprenor? Eu cred că este vital. Din punctul meu de vedere, apropo de, cum spune Andy, el statuează diverse legi ale performanței și așa mai departe. Eu vorbesc despre legile prosperității și ale bunăstării. Cred că legea 1 a prosperității este legată de acest concept de economisire. Adică dacă în mod constant nu reușești să rupi o parte din din fluxul financiar care vine către tine și să-l redirecționezi către a replanta semințele prosperității, nu vei rămâne cu nimic. Adică este o lege fundamentală a Universului pe care o întâlnim de sute sau de milioane de ani încoace. Dacă toată recolta mea de toamnă o pun în hambar și o mănânc până la primăvară, nu voi mai avea semințe să pun înapoi în pământ ca anul viitor să mai am. Vi s-a întâmplat să învățați dumneavoastră o lecție de la unul dintre aceștia vis-a-vis de această prosperitate? Cu siguranță, pentru că, așa cum spunea Andy undeva la începutul emisiunii, inspirația vine de la oameni și cred că
Principalul câștig pe care l-am în aceste programe financiare, chiar dacă vorbim de copii sau chiar dacă vorbim de adulți, este modul în care înveți din fiecare experiență în parte. Și spun că am învățat, inclusiv acum câteva zile am scris despre o experiență de acest gen, am învățat lucruri extraordinare despre modul în care reușești să depășești aceste bariere mentale pe care majoritatea oamenilor le au. Pentru că antreprenorii, în esență, cred că sunt niște extraordinar de buni performeri. Chiar dacă au eșec pe termen scurt, chiar dacă închid business-uri și o iau de la zero și reconstruiesc afaceri, chiar dacă afacerea lor se contractă în perioada de recesiune economică, ei sunt niște modele de câștigători fantastici în lupta cu viața, pentru că au o adaptabilitate incredibilă. De fapt, ei sunt niște pume ale lumii antreprenoriale și ale societății în general. În altă ordine de idei, ei sunt mânați continuu de acțiune, în speță acționează instant și cu o viteză mult ieșită din tiparele mediocrității. Și în al treilea rând au întotdeauna focus. Și focusul lor, sub o formă sau alta, dacă fac antreprenoriat și reușesc să facă antreprenoriat pe termen lung, este orientat întotdeauna către client. Adică principala lor motivație este satisfacția clientului și fac pentru asta orice este omenește posibil ca să aibă clienți mulțumiți. Ori cei care uită cele 3 ingrediente de bază pe care le-am menționat aici vor trebui la un moment dat să reia acest ciclu, probabil dintr-o altă postură. Vreau să te întreb, apropo de aceste 3 condiții pe care le spunea invitatul nostru, care crezi că este cea mai importantă? Cred că depinde de starea în care te găsești. Ce a spus Sebi mai devreme, am spus super când a spus, pentru că se suprapune perfect peste modelele pe care eu le predau. Dacă te afli într-o zonă de fricțiune, cum vorbeam într-o emisiune anterioară, adică ești într-o stare călduță, nu-i bine, dar nu-i nici foarte rău, mă descurc, nu prea îmi convine, trăiesc o viață agasată, să zicem, atunci acțiunea e numărul 1. Viteza cu care acționezi, pentru că acționând înveți ceva nou. Și când ai învățat ceva nou, ieși din zona de fricțiune și ești într-o zonă de învățare. Și asta e soluția. Dacă ești într-o stare de prea mult confort, adică nu ești agasat, ești într-o fantezie, trăiești așa, într-o bucurie perpetuă, lumea aia mea, dar de fapt tu nu contribui, nu-i ajuți pe ceilalți, nu construiești ceva în jurul tău, ci numai ții călduți. Atunci ai nevoie de focus. Ai nevoie să-ți fie clar încotro te îndrepți pe termen lung. Dacă te afli însă într-o zonă în care ai obținut niște rezultate și nu ești orientat pe client, ci obții niște rezultate și începi să tragi din piață, la un moment dat nu mai merge cu minciuna asta. Și atunci ai nevoie să ai concentrare pe client, dar aș spune și pe clientul intern și pe clientul extern, adică pe oamenii importanți din comunitatea în care trăiești, că sunt angajații tăi, că-s familia ta, că-s clienții tăi, că-s partenerii tăi. De asta spun, depinde de stările în care ne aflăm, pentru că există acest blestem al antreprenorului începător, căderea de pe un piedestal în care ai impresia că poți de toate, dar de fapt ție îți dictează ceea ce poți sau nu poți, ci nevoie are piața. Asta îți dictează ție ce poți sau nu poți, că tu poți să fii foarte bun, dacă ești într-o piață nepotrivită, ai doar un orgoliu că ești pe acea piață, ești mai mult expert decât antreprenor. Sunt foarte de acord cu ideea că antreprenorii pur sânge sunt, prin definiție, și niște performeri. Și acum, Andy, pentru că suntem pe final, vreau să ne spui puțin despre evenimentul pe care îl avem în decembrie, important pentru dezvoltarea noastră ca performeri. Între 11 și 14 decembrie am creat un eveniment unicat, un eveniment în care este și Sebi prezent și un eveniment care cumva respectă modul în care ar fi bine să ne câștigăm respectul pentru bunăstarea pe care o dobândim. În ce sens? Eu cred că e nevoie și să învățăm din cărți. Apropo, recomand cartea Cel mai bogat om din Babilon, ca o lectură utilă de început. Da? Învățăm din cărți. Pe de altă parte, învățăm din experiența proprie
și poate cea mai puternică formă de învățare, pentru că spuneam, schimbă paradigmele, crapă cimentul ăla, este învățarea de la mentori. Și am pus la un loc un grup de oameni care au reușit din punct de vedere al bunăstării și prosperității în mod autentic în România. Unii dintre ei milionari de top Forbes, alții experți pe anumite domenii de tip vehicul investițional, alții pur și simplu modele de caracter care aduc lângă caracter partea de prosperitate și abundență în viața lor, adică nu e doar o chestie teoretică, plus ceea ce am învățat în ăștia aproape 20 de ani de practică despre cum funcționează psihicul uman. Vom începe cu reglarea termostatului, apoi vom trece la obiceiurile de performanță în zona de prosperitate, de bogăție, ce înseamnă să economisești, ce înseamnă să investești, ce înseamnă să scapi de datorii, care sunt abilitățile care te duc cel mai repede la bani, pentru că sunt 4 abilități în care merită să investești efortul tău intelectual și să le transformi în obiceiuri ale tale. Și, în ultimă instanță, un mecanism de învățare care se numește modelarea excelenței sau modelarea mentorilor, în care întregul grup, va fi un grup restrâns cu care lucrăm, întregul grup din sală are posibilitatea să pună niște întrebări, dar nu orice întrebări. Pentru că ce vom face va fi să învățăm mai întâi pe oameni cum să pună întrebări, astfel încât să extragă maximul posibil de la mentorii respectivi. Repet, un program unicat de care sunt foarte mândru și este complementar cu ceea ce face Sebi, pentru că dacă el a produs materiale pentru copii sau materiale pentru adulți din care ei pot să învețe, aia e partea de menținere în proces atât de necesară și aș spune că ceea ce facem noi pe 11-14 decembrie e lovitura aia de ciocan care sparge paradigmele și te pune pe șine. Sunt convinsă că am captat interesul, de aceea vreau să te întreb cum putem participa la acest eveniment. O să furnizez un link pentru acest produs. El se găsește și la mine pe site andisechi.ro/as40, pentru că am această ofertă aniversară cu ocazia împlinirii a 40 de ani, sărbătoresc încă, am zis să sărbătoresc o săptămână întreagă, dacă tot e o ocazie de cifră rotundă și de schimbare de prefix. Deci cu ocazia schimbării versiunii de la 3.9 la 4.0, există și această ofertă aniversară pentru cursul ăsta numit Money Masterclass. E un masterclass în sensul că sunt maestri acolo și oameni autentici care chiar au reușit în România fără metodele românești de care se vorbește prin presă. Mulțumim, sunt convinsă că vor fi foarte mulți oameni acolo alături de tine. Mulțumim domnului Burcaș, îți mulțumim, Andy, pentru ediția de astăzi. Vă mulțumim dumneavoastră că ați fost alături de noi. Sunt Carmen Zaharia, ne revedem și joia viitoare la o nouă ediție a emisiunii Performer și vă urez să fiți prosperi!